Ce final! Haideți să invităm și pe cineva din juriu. Hai, Mohamed, să te vedem! Hai, nu, deci eu! Hai, Bogdane, hai! Mă fac de... Hai, Bogdane, hai să te văd! Dar eu nu joc tenis, da? Eu joc ping-pong. Eu zic că joacă mână moartă. Aoleu, out! Au, foarte out! Ia uite, ce nervos este ăsta, mea! Opa, ce... Da, e nervos cu nervii, Bogdan, mă! Ah, grație! Mulțumim! Gata, vă mulțumim! Foarte frumos, bravo! Bravo, da? Acum picim, nu? Da. Bună seara! Noi suntem Racquetball și vrem să creăm cea mai mare comunitate a jucătorilor cu sportul cu racheta din lume. Știați că 72% din jucătorii de sporturi cu racheta întâmpină problemă în a găsi un partener sportiv? Dacă ne uităm global, piața este de peste 1 miliard. Cele mai importante 5 sporturi cu racheta le avem pe aplicație și sunt tenis, badminton, table tennis, ping pong, squash și paddle. Dorim să luăm o investiție de 50.000 de lire. Pentru 1,8% din companie. Ok. Scuzați-mă încă o dată, nu? Asta 50.000 de lire. Aia e ok. Cât era procentul, e problema? 1,8%. 1,8, da? Da. Ei sunt foarte valoroși. 1,8%. Și lire, adică de ce lire? Pounds, nu? Pentru că suntem din UK. Avem compania încorporată acolo, în Londra. Acolo locuim. Cine suntem noi? Eu sunt Robert Rizea, fost campion de tenis național, multiplu campion de tenis național în România, am jucat tenis de performanță, iar background-ul meu este în marketing, am studiat la facultate, la master și am lucrat în domeniu în ultimii 7 ani. Numele meu este Bogdan Demeni și lucrez în domeniul IT de peste 10 ani, având o experiență vastă în partea de mobile development. De ce este atât de complicat să-ți găsești un partener sportiv, mai ales în sporturile cu racheta? În primul rând, datorită nivelului de aptitudine, e greu să-ți găsești pe cineva de același nivel cu tine, care să fie disponibil când ești tu și care să și fie în jurul tău, ca și locație. Pe platforma noastră, cineva poate găsi un partener sportiv și să se întâlnească cu acel om în câteva minute, cu câteva clicuri. Rezolvăm această problemă foarte rapid. Am lansat produsul Racquetball la mijlocul anului 2019 și după doar 3 luni deja a depășit în competiția noastră. Azi, la un an jumate de la lansarea aplicației, avem peste 10.000 de utilizatori pe aplicația noastră și noi estimăm că până la finalul anului 2022 o să ajungem la un sfert de milion de utilizatori pe aplicație. Ce ne dorim să facem cu totalul investiției? Să ajungem în următoarele 12 luni la în jur de 100.000 de utilizatori, să comercializăm produsul, iar numărul 3 să continuăm să dezvoltăm și să îmbunătățim platforma. Putem să ne uităm puțin sigur, cum funcționează? Sigur. Asta este aplicația. În momentul în care intrăm în aplicație, vedem o listă cu toți jucătorii în jurul nostru, bazată pe anumite filtre, unde poți să alegi levelul, cât de departe vrea să mergi. Poți să creezi un match foarte ușor, poți să-i trimiți un mesaj, de exemplu, cumva poți să-ți creezi propria listă de prieteni, poți să găsești antrenori pe aplicație. Avem 200 de antrenori în momentul de față. Tu poți să găsești teren, terenurile din Londra în momentul de față. Avem o listă destul de mare de terenuri. Uitați, acestea sunt meciuri live în momentul de față din Londra. 1,8%. Am văzut multe lucruri aici până acum și am învățat o grămadă de lucruri până acum, da. 1,8% pentru orice sumă de bani de care discutăm nu ni s-a mai oferit până acum, ca și parteneriat. Noi am luat deja 500.000 investiție, deci eu am zis că noi dorim 50.000, dar investiția totală de până acum pe care am luat-o este de 500.000. Deja, deja. Aveți deja 500.000 investiții. Da. Deci ați venit aici pentru 1,850.000, adică de ce nu alți 500.000? Eu vă suspectez că voi ați venit pentru reclamă. Haideți să vă explicăm. Hai, stai să ne explici. Noi suntem în discuții cu foarte mulți investitori în momentul de față, că asta face de 2 luni, dar oameni care, virgulă, chiar ne aduc valoare. Sunt bani deștepți. Noi nu mai avem nevoie doar de bani acum. Avem nevoie de oameni care devin investitori strategici și advisor. Banii ăștia, jumătate de milion de pound, sunt proști. Adică nu sunt proști, în sensul că sunt investiții. Nu, este superb. Sunt pasivi.
este, cine ni s-a alăturat e absolut extraordinar, deci va fi un mare ajutor, dar mai avem nevoie de ajutor. Cum monetizezi aplicația ta? Nu o monetizăm în momentul de față. Este înainte de a fi monetizată. Acum, fix anul acesta, în următoarele 3 luni înainte să înceapă vara, când încep toate sporturile să fie jucate, o să începem să monetizăm. Cum? 3,99 pe lună. Vrem să luăm de la și din ce moment trebuie să plătești? În momentul în care vrei mai multă funcționalitate în aplicație. Adică... Da, o să vindezi tot felul de chestii în aplicație. Ok, bine. Curajoși, îmi place cum v-ați mișcat până acum. Faptul că ați luat jumătate de milion de pounds e ceva. Eu mă gândeam mult mai departe. În sensul că dacă ajungi la un număr de 2-300 de mii, un milion de consumatori, devii un fel de centru de logistică pentru așa număr de persoane, încât puteți negocia pentru acest club, da? Foarte multe achiziții. Când o să avem destul de multe informații, când ajungem în momentul în care avem și destul de multă putere de dezvoltare, putem să mergem direct la cluburi, să zicem. De ce nu poți să-ți rezervi terenuri prin aplicații și noi ne luăm procentaj din fiecare teren rezervat? Exact. E normal. Bravo, mă bucur foarte tare că doi români sunt curajoși și fac o treabă foarte bună. Mă simt ca în fața lui Uber la tenis. Însă nu cred că e poziția mea potrivită lângă voi. Sau voi nu ați putea să folosiți, de fapt, imaginea mea aici. Și atunci eu mă retrag. Aș fi investit, dar pentru mine 1,8% 50.000 ar fi pur și simplu o investiție financiară și din acest motiv eu mă retrag. Mie îmi place tenis. Și îmi place și de voi. Din punctul meu de vedere, eu sunt doritor să investesc în conformitate cu ce ați spus. Și cred că pot avea destul de multe contribuții la reușita voastră în condiția în care discutăm de reușita în România. În condiția în care discutăm de reușita pe piața londoneză, m-ați pierdut cu tot. Ai transmis un mesaj mai mult sentimental, Dan, și cred că, făcând acest sport, cred că te leagă foarte mult, dar eu eram pe altă latură, cum să fac bani dintr-o chestie care încep cu ea și faci bani cu totul din altceva și acolo sunt foarte bun, dar nu m-aș baga pentru că nu vreau să vă dau secretele mele și viziunea mea și ca urmare prefer să mă retrag. Las pe Dan pentru că are sentimente. Mulțumesc, da, cu sentimentele, da. Știu și ceva cu banii, să știi. Nu? Da, mă descurc destul de bine. Chiar m-am uimit și pe mine, să știi. Depinde de... Dani, ce mai important sunt ideile, să știi. Ce urmează? Oferta voastră este destul de atractivă. Așa că eu vă fac oferta pe care ați cerut-o. Putem merge împreună și... în alte țări, cu siguranță Statele Unite, părea mea că ar fi foarte receptivă la treaba asta. Cum credeți voi? Bun, cu cine să începem? Începem cu tine, Dan. În următoarele 12-16 luni, concentrarea noastră nu va fi de marketul din România. Din păcate, va trebui să refuzăm oferta dumneavoastră, chiar dacă vă mulțumim foarte mult. Și eu mulțumesc. Iar, Bogdan, cred că ai putea să ne ajuți pe partea tehnică, în special, dar și în momentul în care scalăm către alte sporturi. Și geografic. Și geografic. De aceea vom accepta oferta. Ok. Felicitări. Felicitări. Bravo. Mulțumim.